Uite! Schema Boysenberry cu spatele! Asta e o nimica toată! Coada dragonului! Da! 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 Super! Quaker Madoodle, quintuplu! Atențiune, amatori de distracție! Sâmbătă asta la prânz vine skateboarderul Oli Van Dunk. Oli Van Dunk? La cortul pentru vedete va sta doar o oră. Să luăm autograf pe skateboarduri. Mi s-ar îndeplini un vis dacă l-aș vedea pe Oli. Mi-am dorit asta de atâtea ori. Oh, nu! O oră împărțită la 72 de secunde de fan înseamnă că doar primii 50 îl vor vedea. Iar aici se află cel puțin 100 de oameni. Nu putem lăsa mulțimea să ne strice planurile. Trebuie să ne scocim un plan ca să luăm autografe. Așteptarea cea lungă. Hei, uite cine-i primul! Maneti, cum ai ajuns primul la rând? Simplu, am chiulit. Sunt aici de... câte ore sunt într-o zi? Nu te-ai dus nici la baie, Maneti? Nu mi-aduce aminte. Prieteni, ați auzit de noua chestie din parcul acvatic? Te referi cumva la muntele Plosc? Nu, la orașul Pic, Pic, Pic. La coadă! Plecați odată! Trebuie să găsim alte cunoscute, în afară de Maneti, care să ne lase în locul lor. Dar Hunter stă de pază. Atenție voi ăștia de la coadă! Dacă sunteți lipicioși, vă puteți accidenta cu skateboardul, așa că dați-mi guma, caramelele, drajeurile de fructe, iar nasul să vi-l curățați singuri, bine? Primul pas. Îi distragem atenția lui Hunter. Vai! Aparatul de vată pe băț s-a defectat! Atâtea dulciuri pe jos sunt periculoase pentru skateboarderi. Trebuie să curăț totul. Pasul 2. Lingușeală. Frumoasă bentiță. Hei, n-am disecat cumva o broască împreună? Nu ne-am văzut de mult. Fred? Trebuie să ne unim forțele și să găsim un naiv. Am citit pe internet despre asta. Trebuie să fie adevărat. AJ, amice! Ce bine arăți! Pantofii ăștia sunt noi? Salut, AJ! AJ, frate! Ești preferatul meu din toată lumea. Ba nu, din univers. Aha. Ne-am distrat bine împreună, nu? A fost grozav! Îți amintești când am fost la bowling și am făcut scufundări? Sau când am jucat dame cu regina Elisabeta și cu un cal. Calul era un jucător desăvârșit. Sunteți siguri că am făcut toate astea? Eu nu mi-amintesc. Mă rog, crezi că putem sta și noi aici? Ei, paza! Copiii ăia se bagă în față. E împotriva regulamentului. Gata cu statul la coadă. Am o idee mai bună. Unul dintre noi va sări gardul și va deschide poarta. Așa ne putem furișa direct în cortul vedetelor. Data trecută când v-ați uitat așa la mine, am rămas chel și pedepsit. Propulsia ar trebui să fie perfectă cu un unghi de 48 de grade. Sunt sigur. Așa ar trebui. Te pricep, Sherwood. Vei reuși. Să-ți vedem mișcările speciale din trucționarul tău. Și pornește! Sunt în grădina zoologică. Sherwood, deschide poarta. Fraților, voi nu știți să citiți? Accesul permis doar angajaților. Vai de noi, nu ne va semna skateboardurile. Priviți, Monica de la ziarul școlii. Mi-a venit altă idee. Ne dăm drept reporter care îl așteaptă pe Oli. Apoi intrăm cu el în cort. Ascundeți skateboardurile. Ne vor da de gol că suntem fani. Cine, ce, unde, când, de ce, cum? Titlu: Parcul Aventurilor. Nerăbdarea se simte în aer. Oameni buni, ce căutați aici? Sunt reporter pentru Twin People. Iar eu sunt corespondent la Skatertainment Tonight. Eu sunt doar un simplu fotograf. Aparatul ăla nu e de unică folosință? Păi... Sunteți reportere, a? Să vă văd permisele.
Oare unde l-am pus? O clipă! Răbdarea e o virtute. Să mergem! Super! Ia priviți ce pot să fac! Ce mai faceți? Super! Hei, Oli, cum e să fii o vedetă a skateboardului? Vei face reclamă pentru vreo marcă? Întrebări penibile ca de obicei. Dacă ai putea fi un rozător mic, ce ți-ai dori să fii? Dacă ai putea călători în timp, te-ai duce în trecut sau în viitor? Și de ce? La concursul de stil liber Spin Cycle, după ce ai făcut un turtleback triplu, de ce ai terminat cu alunecare skededal? Oricum, genială mișcare! Hei, îmi cunoașteți cariera pe de rost și puneți întrebări ca lumea. Vă dau un interviu în exclusivitate. Hai! Super, Nici am n-am reușit! visat. Legat de întrebarea ta, aș vrea să fiu un hamster. Hei, Oli, ne semnezi skateboardurile. Sigur, fac orice pentru noii mei prieteni. Le-am ascuns, ați uitat? Mie Oli mi-a dat autograf pe tenis. Iar mie pe mână. Mie pe șosete. A fost super și am stat cu eroul nostru. Nimic nu poate fi mai bine. Chiar crezi? La o parte! Și aici e coadă? Nu mai rezist! Treci la rând, mișcă amice.